O zi bună a tuturor! Am observat o astfel de problemă la scooter. Pornesc scooterul și din filtru de aer curge benzina. Aici este scurgerea de combustibil. Motivele scurgerii pot fi următoarele. Primul lucru este că carburatorul este înfundat, trebuie să îl scoateți și să îl curățați. Al doilea este că filtrul de combustibil este înfundat, trebuie să-l schimbați. În al treilea rând, supapa de benzină este ruptă. În al patrulea rând, supapa de admisie nu ține. Trebuie să scoateți capacul și să reglați supapele, dar înainte de a trece la o problemă complexă, trebuie să verificați toate problemele minore posibile care ar putea fi și dacă ce să remediați problema. Am schimbat filtrul de benzină, problema în sine a rămas benzina care curge din carburator, deci nu cu filtru. Exista ori robinet, ori carburator, ori supapa. Scoatem carburatorul, deșurubăm șuruburile, îl scoatem și uite, am scos țeava și s-a uscat aici. Înseamnă că problema mea nu e cu supapele și asta e bine. Problema cu carburatorul trebuie curățată sau cu o supapă de benzină. Am scos deja țeava, acum o dezasamblam. Uită-te la carburator pentru a scoate carburatorul. Trebuie să scoți carburator pentru a scoate carburatorul supapă. Deșurubați șuruburile. Scoateți cablul de gaz. Îndepărtați toate firele care merg la filtru de gaz. Acum am scos deja cablu. Trebuie să scoateți electrovalva. Deșurubam 2 șuruburi, benzina curgea și, apropo, cum să verificați supapa de benzină, trebuie să o aspirați. Dacă benzina nu curge, atunci supapa funcționează. După cum înțelegeți, problema s-a dovedit a fi în carburator, deoarece carburatorul nu reține benzina, cel mai probabil. Problema este că undeva jetul este înfundat sau tigaia este înfundată sau flotitorul nu blochează complet benzina. Deci trebuie să dezasamblați carburatorul, să curățați și să suflați. Îți voi arăta cum să o faci în următorul videoclip. Vă mulțumesc tuturor pentru atenție, puneți like-uri și abonați-vă la canal. Toate cele bune, la revedere!